Mărturisiți-vă Domnului că este bun, Aliluia, că în veac este mila Lui, Aliluia. Mărturisiți-vă Dumnezeului Dumnezeilor, Aliluia. Schitul Darvari. Spiritualitatea și cultura se întâlnesc. Este mila Lui. Aici se organizau seriile Darvari. Părinți precum Părintele Galeriu, Părintele Stăniloae, monahul de la Rohia, Nicolae Steinhardt, se întâlneau cu tinerii și cu intelectualitatea bucureșteană. Aliluia, că în veac este mila Lui, Aliluia. Chiar dacă monahii atoniți de acum își găsiseră un loc al lor în București, totuși trăiau o mare durere. Anume, erau departe de Maica Domnului Prodromița, de icoana strălucitoare, făcătoare de minuni care ocrotește schitul cinstitul înainte mergător de la Prodromul. Și-au dorit-o și pe Maica Domnului aici, așa că roagă pe starețul Simeon Ciomandra să le trimită o copie după icoana Maicii Domnului Prodromița și starețul îl încuvințează. Și timp de un an, din 1921 până în 1922, icoana se pictează la Prodromul și rămâne lângă icoana originală, apoi este adusă la Schitul Darvari, încât anul trecut s-a împlinit un centenar. A fost sărbătoarea Prodromița centenar. 100 de ani de când Maica Domnului se află în mijlocul capitalei și ocrotește întregul București și întreaga țară. Prodromița este stareța noastră. Aici te întâmpină o inimă de mamă, trecând peste faptul că nu ești judecat. În Darvari au loc multe minuni și multe învieri. Ne simțim în Darvari și eu și Obștea ca în linia întâi a frontului. Spuneam și altă dată, aici ești ca la primiri urgențe. Niciodată nu vine cineva să spună că e bine. Niciodată nu vine cineva să te caute la început doar ca să te vadă. Și simțim că purtăm pe crucea călugăriei noastre și crucile oamenilor care vin aici. Cum de putem să le purtăm așa? Aș da următorul răspuns. Pentru că simțim că Dumnezeu nu ne-a refuzat niciodată cu nimic. Din mulți oameni, din șirul de persoane care vin aici la Darvari și se roagă, mai mult de 90% dintre ei revin ca să aducă mulțumire lui Dumnezeu pentru că rugăciunea s-a îndeplinit. Deci noi totuși ne întâlnim cu omul, dar foarte adesea după ce Dumnezeu lucrează minunea în viața sa. Și ăsta este curajul. De aici ne tragem curajul, aceasta este de la Dumnezeu încredințarea că ne primește ascultarea călugăriei din mijlocul orașului, într-o mănăstire urbană. Faptul că are urechea aplecată spre acest loc, nu că suntem speciali. Te-i încurajare, cred că aș zice tocmai pentru că suntem mai slabi, mai tineri, mai neîncercați în cele duhovnice și Dumnezeu ne dă o încurajare. Ne dă o încurajare nouă și prin noi aș îndrăzni să zic tuturor celor care vin aici. Și de ce vin? Că se pot duce în celelalte mănăstiri din București, unde cu adevărat e o viață monahală foarte îmbunătățită. Ceva îi trage și credem că lucru care îi aduce aici sau cine îi aduce aici este chipul Maicii Domnului Prodromița. În acatistul ei, și noi am văzut această minune și la Darvari, se spune că chipul tău se schimbă la față și la praznice devine strălucitor. Sau atunci când sunt momente de întristare în obște, sau cineva vine cu o durere și îngenunchează înaintea Prodromiței și privește chipul ei, asta nu e imaginație, e chiar real. Maica Domnului dă acest semn că rugăciunea a fost ascultată și că se va apleca asupra cererii noastre. Atunci când te afli în fața icoanei, simți o prezență vie și că este slujbă și că nu este slujbă. Sunt mulți care mărturisesc că atunci când trec pragul Schitului Darvari, se simt că n-ar mai fi în București. Așa și simțim și noi, când mai avem ascultări care ne obligă să ieșim din mănăstire, abia așteptăm să ne întoarcem acasă.
este de ce rezistăm la Darvari în mijlocul capitalei, nici nu simțim că e în mijlocul capitalei. Mulți pelerini bărbați care ajung în Sfântul Munte dau mărturie că atunci când ajung la Darvari și stau la slujbă sau dacă nu este slujbă, rămân în biserică și fac rugăciunea inimii, au aceleași simțăminte ca în Sfântul Munte și că regăsesc acest har care se găsește acolo, chiar dacă nu pot intra femeile și Sfântul Munte e numai plin de călugări, adie un aer matern. Maica Domnului este stareța Sfântului Munte și a devenit și stareța schitului Darvari. Minunile pe care le trăiesc oamenii în Darvari sunt și în fața icoanei Maicii Domnului Prodromița sunt foarte adesea minuni cu sufletul lor. Spuneam și altădată, în Darvari am văzut o mulțime de învieri. A zice că ăsta este darul lui Dumnezeu pentru această capitală europeană care e grăbită, care este sufocată de tot felul de oferte, de orice fel. Și oferta de la Darvari este că aici găsești un refugiu, un popas de suflet, cum au găsit pe timpuri părinții prodromiți și au rămas aici. Așa oricine, dacă vine și la Darvari și se închină odată, simte nevoia să revină, pentru că s-a schimbat ceva în sufletul lor. S-au simțit ascultați, rugăciunea, adică lor a fost ascultată și împlinită și dobândesc ceea ce ziceam mai devreme, dobândesc o stare de fi. Fiul nu se mai simte judecat, fiul are îndrăzneală înaintea lui Dumnezeu. Fiul vorbește într-o intimitate plină de curaj cu Dumnezeu. Doamne, de la Tine am ieșit, de la Tine mă întorc. Nu vreau să mă închin la Dumnezeu străin. Uite, sunt aici, privește către mine. Auzi-mă, ia aminte, Doamne, la glasul rugăciunii mele când strig către Tine. Și Dumnezeu își face simțită prezența. Prin rugăciunile fierbinți ale monahilor, cu ajutorul sfinților atoniți, cu darurile Sfântului Nicolae și îmbrățișarea Maicii Domnului, pelerinii găsesc răspunsuri la cererile lor. Tulburarea inimii încetează, pacea îi înconjoară și harul Domnului se face simțit. Dintr-o neputință am ajuns să neglijăm puțin sau să pierdem din vedere adevărata valoare chiar a rugăciunilor începătoare. Cum spuneam, în perioada postului mare, mai ales, creștinul are ascultarea de a deveni catehumen, de a reînvăța credința. Spre exemplu, rugăciunea Împărate Ceresc este rugăciunea pe care o rostim preoții înainte de începerea dumnezeieștii liturghii. Să te învrednicească Dumnezeu ca atunci când te rogi în intimitatea dormitorului, camerei tale, care devine o chilie monahală, în momentul rugăciunii, să te învrednicească Dumnezeu atunci să devii preot pentru familia ta, pentru cei vii și pentru cei adormiți. E o descoperire, e un dar. Rugăciunile sunt darul lui Dumnezeu pentru lume. Nu mai știu cum să mă rog eu, atunci împrumut gura Sfinților și eu, gura mea devine, în perioada postului mare, gura Sfântului Andrei Criteanu, care se roagă către Dumnezeu. Rugăciunile de dimineață și de seară. Nu știu cum să dau piept cu ziua care începe. Nu știu cum să mă rog, pentru că am atât de multe să-i cer lui Dumnezeu și nu știu dacă ele sunt bune sau rele. Și ce voi face? Voi împrumuta gura Sfântului Ioan Gură de Aur. Voi împrumuta gura lui Vasile și așa mă voi înfățișa înaintea lui Dumnezeu. Și apoi voi putea rosti și eu, împreună cu îngerii, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, ca apoi însuși Hristos să-mi dea rugăciunea Tatăl nostru prin gura Lui, atunci când a predat-o apostolilor și a ajuns până la noi. Și cumva despre asta este vorba. Aici, sau în general, nu ne mai privim în oglindă. Privim înspre icoana lui Hristos și încercăm să ajungem la asemănarea cu El în felul acesta. Nu mai privim înspre aproapele, înspre celălalt, nici înspre aproape, nici înspre departe. Privim doar la Domnul și folosim ceea ce ne-a pus la îndemână, care este un tezaur excepțional. Ori chiar rugăciunea de toată vremea care se rostește la Darvari: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul sau păcătoasa, sau forma prescurtată, ca mintea să nu fugă: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă. Că-n veac este mila Lui, Aliluia. Tot în anul 1922, odată cu venirea prodromiței la Darvari,
A venit și Sfântul Ierarh Nicolae. În înțelepciunea sa, Părintele Simeon Ciomandra trimite de la prodromul și icoana Sfântului Ierarh Nicolae, blândul păstor al mirelor Lichiei, știind parcă că părinții prodromiți vor avea nevoie și de ajutorul Sfântului Nicolae în pastorația lor, în mijlocul Bucureștiului, unde sunt foarte mulți tineri și unde vin mulți copii. Și a trimis odată cu prodromița și pe un sfânt care nu poate refuza pe nimeni niciodată. Aceasta este marea neputință a Sfântului Ierarh Nicolae. Nu poate să zică nu. Și este așezat tot în mijlocul credincioșilor. Când vii la slujbe la Darvari și te rogi în liniște, dacă întorci privirea spre icoana Sfântului Ierarh Nicolae, ai impresia că poți să îi prinzi mâna și să-i săruți mâna cu mulțumire și recunoștință pentru tot ajutorul pe care l-ai primit de la el. Fiecare loc pe pământ are povestea lui, dar trebuie să tragi bine cu urechea și să o auzi. Și trebuie un gram de iubire ca să o înțelegi. Nicolae Iorga. Cu folosințele